Ok, amare venit cu ultimul număr, cu numărul 3, reprezentat de floricica mov, nu știu de ce se vede un pic mai albastră, dar în realitate e o leacă mai roșcată. În fine, ia. Poate dacă o vedeți aici mai bine. Așa, cam așa este în realitate ca și culoare. Ok. Un sfat de la îngeri pentru următoarea perioadă, octombrie-noiembrie, pentru cei care ați ales acest număr. 3. Aveți răbdare. Dragostea are răbdare și este amabilă tot timpul. 17 poate să însemne ceva 17 octombrie. Ideea este că lucrurile înfloresc. Dar, în timp, evident, trebuie să treacă prin stadiul de sămânță, cum este acum, luna nouă, însămânțăm intențiile. Dacă au fost însămânțate și ați ajuns la un oarecare stadiu, probabil că trebuie să mai aveți răbdare. Și ce interesant este că, da, este o floare de lotus, una dintre florile mele preferate, care știți că reprezintă transformarea profundă. Are o tulpină foarte lungă, care se duce până pe fundul lacului. Asta înseamnă toată experiența noastră tristă până la ridicarea deasupra problemelor și creșterea noastră într-o altă dimensiune. Acesta e mesajul pentru voi, dragii mei. Alt mesaj, sunteți protejați. Superb. Sunteți în siguranță, susținuți, eventual în timp ce vă schimbați cariera sau în timp ce vă transformați sau în timp ce vă ridicați deasupra problemelor sau în timp ce experimentați această relație sau pur și simplu, da? Oriunde aveți nevoie să nu uitați că sunteți protejați. Ce simțiți voi față de partenerul vostru? 3 de băte. Ce simt ei? Puterea. Superb. Parcă vă și potriviți? 3 și avem și aici un 3. Interesant, nu? 3 și 3, da? 5 cu 3, 8. Poate are vreo treabă? Chestia asta cu 3. Oh, voi, eventual, îi așteptați pe ei, iar ei se temperează, se abțin. Își temperează bestiuța, animăluțul, poftele, pornirile. Încearcă, ar fi frumos să se transforme, să crească spiritual. Ar fi frumos, vom vedea ce mai arată cărțile. Oricum, ei dacă au puterea aici, înseamnă că au trecut prin foarte multe. Că au trecut în relație cu voi, că au trecut în alte relații, au trecut prin foarte multe și dovedesc putere. Sunt chemați să aibă putere. Dar vorbim de ce simt. Simt că trebuie să se tempereze. Simt că trebuie să transforme aceste porniri. Porniri pasionale și trupești. Să le transforme într-o legătură spirituală, poate într-o prietenie foarte profundă între voi și ei. Voi îi așteptați la distanță. Eventual voi simțiți că vedeți viitorul cu alți ochi în preajma lor, alături de ei. Vă vedeți viitorul alături de ei, eventual. Posibil să fie o relație la distanță care necesită putere, răbdare, pentru că aveți de așteptat. Ce vă susține pe voi? Ah, eliberarea de greutăți. Este similar cu 6 de spade. Plecarea de la apele tulburi către apele clare, senine, de la un viitor, de la un trecut întunecat, of, în care ați dus foarte multe încărcă, da? Cum arată și imaginea, în care n-ați văzut viitorul din cauza responsabilităților, al grijilor, al oamenilor din jurul vostru. Unul zicea ceva, altul altceva și voi erați aici. Vedeți? Efectiv, va sub de energie.
Trebuie să mergeți. Dar nu puteți să vedeți viitorul decât eliberându-vă de aceste persoane. Poate-s niște persoane. Da? Preocupări, hobby-uri, job-uri, responsabilități. Dar sunt chiar și gânduri. Pentru că vorbim de spade. Gânduri că trebuie să faceți cu tare, cu tare, cu tare. Nu. Trebuie să faceți ce vă este vouă bine. În favoarea voastră. Deci, eliberarea, asta vă susține, eliberarea. Plecarea de la, iar e plecare, iar e călătorie, amândouă înseamnă călătorie, de la o viață tristă la o viață frumoasă. De la probleme la bucurii. Ce vă blochează? Acest trei de cupe, poate a fost la un moment dat un trio. Trio, că tot avem aici. Trei de bâte iar, posibil. Voi să fie experimentat un trio la un moment dat. Sau prietenii și traiul cu ei, poate prea boem, să vă țină pe loc. După cum vedeți, aici sunt niște oameni care petrec. Iar trei, aici iar trei. Ce îi susține pe ei? Abundența. Lucrează pentru abundență. Au puterea să se abțină. Pentru că au de lucru. Este similar cu regele de monede. Înțelepciunea acumulată. Toate reușitele, că doar sunt puternici, au trecut prin multe, îi susține, au bază. Aici persoana nu prea are bază. Trebuie să plece către necunoscut, dar nu orice fel de necunoscut, un necunoscut senin. Eventual trebuie să comunicați. Ce îi blochează pe ei? 8 de monede. Lucrurile comune. Ordinaries. Da. Ei sunt într-o poziție foarte bună, dintr-un punct de vedere profesional, financiar, emoțional, da. Poate sunt mai pragmatici, mai pământeni. Pentru că se abțin, pentru că se controlează, pentru că se gândesc la stabilitate. Dacă se gândesc la stabilitate, asta îi susține. Dacă se gândesc la reușite, asta îi susține. Dacă se gândesc să vă susțină, să fie alături de voi, pentru că aveți nevoie, cel puțin persoana de aici are nevoie, să vă dea sfaturi, cum să ieșiți din întuneric către lumină și să ajungeți eventual și voi la abundență, aceste energii îi susțin în creșterea lor spirituală. Dar dacă se comportă normal, în așa fel încât se gândesc doar la avantajele lor, la munca lor, la câștigurile lor și nu împărtășesc din această înțelepciune, din această putere și vouă, ce se blochează? Poate, pentru unii dintre ei, muncesc foarte mult și nu au timp să comunice cu voi, am vorbit de trei, da? Să comunice, să creeze această prietenie de întrajutorare reciprocă. Ar putea să fie ei semn de pământ, fecioară, aici iar semn de foc, iar un leu care vă susțin. Pentru unii nu foarte puțin, da? 8 și 8, transformare. Dar să nu se transforme în varianta negativă de prea multă muncă. Sau implicare în anumite aspecte comune, banale. Unde sunteți voi din punct de vedere spiritual în relația cu ei? Voi trebuie să învățați să aveți credință. Probabil sunteți printre acele ultimele relații mai ciudate. Chiar dacă nu conștientizați. În fine, nivelul 24. Credință.
Pentru mine, trei de băte uneori mi-aduce aminte de a treia zodie de foc, de săgetător, pentru că e vorba de călătorie, de distanță, da? Iar călătorie și aici. Și săgetătorul, evident, este o zodie care manifestă credință. Să nu uităm că avem Jupiter în săgetător. Trebuie să vă conectați la acest Jupiter. Trebuie să învățați să aveți credință. În cazul în care trebuie să ieșiți din aceste triouri, din aceste petreceri, din acești prieteni care vă trag în jos, vă țin departe, da? Departe de ce? De un potențial de patru, de patru de bâte, de perechea perfectă, de sufletul geamă, de o relație stabilă, de o viață stabilă și armonioasă. Da? În cazul în care trebuie să îi lăsați pe aceștia în urmă, aveți credință. Învățați să manifestați această carte. Eventual, nu uitați, interesant, că și una și cealaltă vorbesc despre o protecție divină care se manifestă asupra voastră. Probabil din acest motiv aveți aceste gânduri, pentru că șase de spade înseamnă și gânduri, gânduri de eliberare. Și dorința, pasiunea de a călători, de a merge mai departe, de a explora, de a vedea cum vin oportunitățile înspre voi. De la 3 mergeți către 4, către stabilitate. Aici e stabilitatea, la regele de băte, de, nu de băte, de monede, da? Nu la 3. Și pentru aceasta aveți nevoie de răbdare și unul și celălalt. Interesant, dar aici sigur domnul sau doamna are răbdare. Aici nu știm. Probabil că trebuie să învățați răbdarea. Răbdarea, de fapt, înseamnă credință. Da? Credința că vă veți ridica deasupra tuturor problemelor. Aici sunteți voi care creșteți. De la întuneric către lumină, da? Ca acest nufăr. Dar nu uitați că aveți protecție, da? Și una și alta. Și că trebuie să aveți răbdare. Frumos cum se leagă cărțile. Frumos. Ce au ei? Regina de băte, de pământ invers. Interesant că ei sunt regele de monede. Probabil că voi sunteți perechea care sunteți un pic dezechilibrați, că nu degeaba arată cărțile această nevoie de plecare, de eliberare. Da? Treiul nu este stabil. Este instabil, evident. Mai ales dacă e cu vârful în jos. Da? Poate să fie stabil, dar depinde de context. Dar ați putea fi voi perechea lor, da? Că nu degeaba a apărut. Dar probabil că trebuie să vă echilibrați, să întoarceți regina invers și atunci puteți să fiți împreună, să ajungeți la 3, la 4, să puneți bazele acestei relații. Dar trebuie să aveți credință pentru că durează credință și răbdare, repet. În cazul în care nu sunteți voi, este doar o energie, nivelul lor spiritual sau o situație spirituală. Probabil că în viețile anterioare ei au manifestat o instabilitate financiară și din acest motiv au nevoie. De-aia și muncesc, da? 8 de monede, regele de monede, puterea. Și bănuiesc că în relație cu voi, teoretic ar trebui să împărtășească. Asta e varianta superioară a regelui de monede. Altfel, inferioară este doar o persoană materialistă care își dorește doar sex. Da? Din acest motiv trebuie să se abțină ca să se ridice deasupra nevoilor fizice. Da? Doar sex. Da? Animăluțul, bestiuța. Da? Trebuie să se ridice. Să înțeleagă că e nevoie de o relație. De spiritualitate. Să comunice cu unii și cu alții. Pentru că oricine poate manifesta și plus și minus într-o energie, într-o planetă, într-o, eu știu, carte. Posibil, pentru unii dintre voi, regina de pământ invers însemne și nevoia de creativitate. Și trei înseamnă creativitate. Voi aveți creativitate. Poate mai multă chiar decât ei. Eu știu pentru cine ar fi aceste mesaje, sunt pentru unii dintre voi.
Pentru alții, foarte puțin. Da. Acești oameni sunt foarte pământeni, da? Aici avem mult verde, mult pământ, multă verdeață. Aici iar o grădină. Există varianta frumoasă a acestei interpretări, dar probabil că la ei, că nu degeaba acolo regina invers, la ei e o legătură prea puternică cu pământul și nu se pot ridica. Poate doar în relația cu voi se pot ridica deasupra acestor energii terestre. Trei de bâte, totul spiritual, v-am zis, are niște legături jupiteriene, mercuriene, mercur, comunicare, învățătură, călătorie. Probabil că ei sunt, nu prea călătoresc așa de mult ca voi. Interesant. Ce animăluță a trebuit să preluați ca și totem? Vai! Ca și totem în această perioadă. Și ei? Colibriu și cobra. Și se explică. Iar să le aduc cărțile. Voi trebuie să deveniți puternici. Să aveți credință, răbdare, conștiință că sunteți puternici și că sunteți protejați. Voi trebuie să deveniți, să preluați în energia cobrei. Cobra este un mare învățător. Dar este un profesor care așteaptă. Și acest om așteaptă, da, lui lipsește ceva. Și trei de bâte așteaptă, dar așteaptă să plece. Cobra așteaptă înainte să atace și se ridică. Se ridică și aici, vă uitați în zare, se ridică să vadă prada, să vadă viitorul, să vadă eventual experiența prin care trebuie să treacă și pe care trebuie să o adauge la alte experiențe, la alte experiențe. E un alt triunghi, dar cu vârful în sus, stabil, care exprimă creștere, semn de foc, iar ce face cobra? Stă în spirală, iar spirală, creștere, credință, răbdare, evoluție. Asta trebuie să preluați voi acum. Ce au ei? Au colibriu. Care colibriu este o energie foarte pozitivă, comunicativă, ceea ce până acum nu păreau ei, în general semnele de pământ nu comunică atât de bine și atât așa, probabil că îi lipsește dintr-un punct de vedere și creativitatea, ceea ce nu lipsește colibriului. Au nevoie, poate, să comunice, iar voi aveți trei, să comunice cu voi. Sau să învețe să comunice creativ, să înveți... A, da. E o chestiune care ține de spiritualitate. Să învețe să se ridice deasupra acestor impulsuri pământene. Da, să devină spiritual. Aici, colibriul stă într-o lumină. Da, să se ridice deasupra materialităților sau nevoilor acestea umane, terestre, cum vreți voi. Am nevoie să fie mai jucăuși, nu atât de greoi. Poate învață de la voi și voi învățați de la ei anumite lucruri și vă completați, ar fi minunat. Ar fi minunat. Pentru că ia uite ce aveți de manifestat împreună. Ce superb! La un moment dat chiar mi-am dorit să fiu numărul 3. Așteptați, au putere, vă așteaptă, se rețin, se abțin, pentru că există un început, un potențial superb între voi. Pentru că această dragoste
este protejată. Dar trebuie să aveți răbdare. Da? Și acest om are răbdare și acesta. Trebuie amândoi să aveți răbdare. Regele de monede are răbdare. Probabil că aici voi trebuie să învățați de la cobră. Un pic. Mai mult. Și să nu stați în aceste energii prea, nu vă ridică trei de cupe, prea multe distracții sau acești prieteni care vă stau sau, eu știu, familie sau cunoștințe sau joburi sau relații, dar ce-or fi. Lăsați în spate că nu vă cresc. Manifestați cobra. Credința. O mare dragoste vă așteaptă. Sau există în aer, eventual, o vindecare, dacă nu-i dragoste. Dar eu cred că e vorba de o relație. În care vor curge emoțiile. Pentru că v-ați stat, v-ați așteptat și totul va exploda ca un izvor de munte. S-ar putea să și plângeți de fericire în momentul în care va începe această relație să se manifeste. Ce vă doriți voi? Valetul de spade. Să comunicați. Ăștia sunteți voi, aveți nevoie de comunicare. Și e interesant, cum am văzut de la început, trebuie să integreze în această putere a lor, să integreze comunicarea cu voi. Ce își doresc ei? Soarele. Iar soare. Poate au planete în semnul leului? Leu sau fecioară? Wow! Ce își doresc ei? Transformare pentru fericire. Stabilitate. Creativitate, comunicare. Ce vă doriți voi? Să fiți liberi de preconcepții. Să nu ascundeți nimic în fața lor. Da, au fost situații neplăcute în trecut, dar asta e. Ăștia sunteți. Comunicați frumos, spada în jos. Dar vă doriți... Eventual, unii dintre voi să și investigați, poate, anumite aspecte ale acestui personaj, pe de-o parte. Pe de altă parte, trebuie să vă informați cum să manifestați această cobră. Cobra e un simbol falic, să nu uităm, dacă ar fi să ne legăm și de aia, da? De soare am vorbit și la colibri. Au nevoie de o legătură profundă, spirituală, emoțională, nu doar corporală. Voi s-ar putea să puneți întrebări neplăcute, dar prin aceste întrebări neplăcute aflați adevărul și vă ridicați și voi și înțelegeți situația și începeți să creșteți. Nu știu cât sunt de înțeleasă la ora asta, dar sper totul să ajungă mesajul acolo unde trebuie. Da, pentru unii dintre voi, pentru că ei sunt aici, ei își doresc soarele, s-ar putea ei să fie cei deschiși. Voi să fiți doar jumătate deschiși, să aveți nevoie de o comunicare în care să spuneți, domnule, uite, am trecut prin atâtea și încă îmi trebuie timp, răbdare, până reușesc să am încredere, să fiu așa de nonșalant ca tine, da? Să putem manifesta acest soare, această dragoste, pentru că am un trecut de lăsat în spate. Și trebuie să am răbdare, pentru că știu că merit, te merit. Nu trebuie să-mi fac complexe, dar trebuie să... Îmi dai timp.
Eu am credință că o să fie bine. Credință și la soare. Credință și la putere. Am încredere. Am încredere. Tu fiind deschisă, am încredere că în timp voi putea și eu să fiu la fel de deschis, de gol sau goală în fața ta, în fața acestei relații care ne vindecă pe amândoi și ne aduce o mare bucurie, pentru că merităm, meritați. Ați avut răbdare, ați trecut prin toate câte ați trecut, sunteți protejați. Și nu doar protejați, vi se oferă și acest cadou de către divinitate. Uf, am obosit. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală, noapte bună și numai bine.